Acatistul Sfântului Ierarh Iosif cel Nou de la Partoș, Mitropolitul Timișoarei și al Banatului. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindenești pe toate le împlinești, fistierul bunătăților și dătătorul de viață, vino și te sălăjuiești între noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, împluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, împluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, împluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără dregile noastre, Sfinte, cercetează. Și vindecă neputințele noastre pentru Sfânt numele Tău, Doamne, iubește, Doamne, iubește, Doamne, iubește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zile, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșeale noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și ne cipe noi în ispită, cine izăvește cel viclean. Apărător nebiruit și neînfrânt, te pune înainte pe tine pământul Banatului, mulțumire aducându-ți, ca unul cel prin tine din primejdii s-a mântuit, ci ca unul care ai îndrăzneală către Dumnezeu, roagă-L să ne apere de toate nevoile, ca să cântăm ție, bucură-te, Sfinte, Părintele nostru, Iosif, Făcătorul de minuni. Credincioșii din părțile Banatului, cunoscând puterea credinței tale și mulțimea minunilor, prin care, ridicându-te mai presus de firea lucrurilor, ai rușinat pornirile cele fără de judecată ale agarenilor, asupra credinței noastre cele drepte, din inimi pline de dragoste și cu umilință îți grăiesc acestea. Bucură-te, ierarhule al Mântuitorului Hristos, bucură-te cel ce ai făcut să strălucească dreapta credință, bucură-te scăparea celor ce aleargă la tine, bucură-te ajutorul și limanul celor necăjiți, bucură-te stâlp neclintit al strămoșeștii noastre credințe. Bucură-te că ai arătat și păgânilor puterea lui Dumnezeu, bucură-te că ai fost scut bisericii tale. Bucură-te cel ce purtător de biruință asupra celor răi ai fost, bucură-te făclie care luminezi pe cei din întunericul păcatului, bucură-te cel ce ai arătat cunoștința dumnezeiască celor ce umblau într-un întunericul neștiinței, bucură-te cel ce cu blândețe ai primit la tine pe cei greșiți, bucură-te cel ce cu negrăită dulceață îndreptezi pe cei nepricepuți. Bucură-te, Sfinte Părintele nostru, Iosif, Făcătorule de minuni! Deși nu avem destulă vrednicie și pricepere noi, păcătoși, și lăudăm, potrivite cuvinte, minunile tale, ci pentru că din suflet curat și din inimă umilită le spunem, primește, Sfinte Iosif, aceste mărturisiri de la noi, cei ce cântăm celui ce ți-a dat ție putere, cântarea Aleluia. Purtând numele nevinovatului Iosif, care a scăpat de la pieire pe frații săi, ajungând el mai mare în țara Egiptului, așa și tu te-ai făcut apărător și pavăză Sfintei Biserici. Și după cum acela cu puterea dată lui de la Dumnezeu de a cunoaște cele viitoare, a aflat har înaintea feței lui Faraon, așa și tu, prin puterea minunilor tale, ai dobândit liniște bisericii și turmei tale, pentru care noi, lăudându-te, îți grăim unele ca acestea. Bucură-te cel ce asemenea lui Ilie prin rugăciunile tale, bucură-te, ierarhie, pururea rugătorule, bucură-te că rugăciunile tale au fost ascultate de Făcătorul Lumii, bucură-te că rugăciunile tale au fost împlinite de Ziditorul, bucură-te căruia ți s-au supus ploile și focul, bucură-te că te-ai milostivit spre toată durerea, bucură-te că ai tămăduit toată rana, bucură-te ușurătorule al celor care nasc, bucură-te vindecătorule al celor orogi, bucură-te tămăduitorule al celor slăbănogi. Bucură-te că ai biruit iuțimea altor cu blândețele tale, bucură-te, prin care Dumnezeu a binevoit spre pământul acesta, bucură-te, Sfinte Părintele nostru Iosif, Făcătorule de minuni. Împovărați fiind de multe ispite în noianul păcatelor celor mai vătămătoare aflându-ne, noi în tine ne punem nădejdea, Sfinte, ajutorul și mângâierea noastră, fii dar mijlocitor al celor ce te rugăm și împreună cu tine cântăm lui Dumnezeu cântare de laudă, Aliluia. Locuitor făcându-te Sfântului Munte al Atosului și petrecând înțelepțește viața ta într-o cuvioșie, ai luat darul Duhului Sfânt, împodobindu-te cu veșmântul cel luminat al arhieriei, sfințite
nevoitorule Iosif, fiind păstor turmei cele cuvântătoare din mitropolia Banatului, pe care ai dus-o la pășune aleasă, prin pilda vieții tale cele sfinte și prin semnele pe care le-ai săvârșit, alesule al lui Dumnezeu, spre întărirea dreptei credințe, pentru aceasta îți aducem cântare așa. Bucură-te, mitropolitule al Timișoarei, bucură-te, luminat ierarh al Banatului, bucură-te, lauda poporului nostru celui credincios. Bucură-te, tămăduitorule al bolnavilor, bucură-te că ești rugător la Dumnezeu pentru cei cuprinși de patim, bucură-te că din primejdii izbăvești pe cei ce vin către tine, bucură-te că oricine aleargă la ajutorul tău nu iese nemiluit, bucură-te, tămăduitorul rănilor celor de moarte, bucură-te că la orice întâmplare fiind chemat ești grabnic ajutător, bucură-te, doctorul cel fără de plată, bucură-te, nădejdea tuturor, acoperământul și scăparea noastră, bucură-te, cel ce cu lumina minunilor tale ai îndreptat urma ta spre cele de sus, bucură-te, Sfinte Părintele nostru Iosif, făcătorule de minuni. Mult milostive Părinte, primește rugăciunea aceasta a noastră, a păcătoșilor, și cu obișnuita ta bunătate și milostivire mijlocește către ziditorul tuturor pentru ca să dăruiască vindecare și sănătate robilor săi, celor ce te cheamă în ajutor și cântă cu tine, aleluia. Astăzi, noi nevrednicii, stând înaintea icoanei și înaintea moașilor tale, mărturisim minunile tale pe care le-ai făcut, Sfinte Iosif, și ne rugăm ție, ascultă această puțină rugăciune noastră și întinde dreapta ta, cea binecuvântătoare, spre ajutorul nostru, pentru a putea cu vrednicie să săvârșim o cântare ca aceasta. Bucură-te, cel ce ești împreună slujitor cu îngerii, bucură-te, cel ce din pruncie între viețuitorii Sfântului Munte te-ai numărat, bucură-te, cel ce ai luat din tinerețe îngerescul chip. Bucură-te, cel ce te-ai arătat până la bătrânețe nevoitor asemănării cu Făcătorul, bucură-te, dar făcut de Dumnezeu pământului acestuia, bucură-te, că ale tale minuni în tot Banatul s-au vestit, bucură-te, cel ce nu ai cruțat osteneala pentru a face bunătate. Bucură-te, cel ce nu contenești a fi rugător pentru toți cei ce te cheamă pe tine, bucură-te, învățătorul dogmelor creștinești. Bucură-te, iubitorule al cuvioasei slujiri a celui preanal, bucură-te, lauda ierarhilor și a cuvioșilor monahi. Bucură-te, Sfinte Părintele nostru Iosif, făcătorule de minuni. Auzit am, Părinte Iosif, minunile tale și ne-am bucurat că Dumnezeu s-a milostivit în vremurile cele de demult și spre biserica noastră din părțile Banatului, trimițându-i povățuitor luminat și Părinte alinător de patim, trupești și sufletești. Pentru că are noi acum mulțumitori, arătându-ne iubitorului de oameni, Dumnezeu, împreună cu tine îi cântăm aleluia. Dezlegată ai limba fetei cele mute și urechile ei le-ai deschis pentru a auzi cuvintele darului celui dumnezeesc. Și din chinuirea diavolească ai slobozit pe cea ținută sub tirania vrăjmașului. Pentru aceea acum și noi păcătoși și nevrednicii, a căror limbă este folosită spre rău, ale căror urechi sunt închise pentru sfintele graiuri, ale scripturilor și ale predanilor, îndrăznind îți aducem această cântare. Bucură-te, tămăduitorul neputinților celor credincioși, bucură-te, purtătorul darului minunatelor vindecări, bucură-te, alinătorul durerilor celor în suferință, bucură-te, mângâierea grabnică a celor bolnavi, bucură-te, cel ce ești vistierie de tămăduire, bucură-te, prin care mulții grăiesc și surzii aud, bucură-te, că prin ale tale rugăciuni se întăresc slăbănogii, bucură-te că au adus la tine pe paturi pe cei bolnavi, așa cum îi puneau înaintea lui Petru apostolul. Bucură-te, vindecătorul fără de plată al celor ce se roagă ție, bucură-te, cel din al cărui mormânt se revarsă tămăduiri, bucură-te, că nu ai lipsit de ajutorul tău nici pe cei necredincioși, bucură-te, Sfinte Părintele nostru, Iosif, făcătorule de minuni. Sfinte Ierarhie Iosif, făcător de minuni, te-ai arătat și după trupeasca ta mutare la noi, fiind pururea apărător al turmii tale, căci atunci când tâlharii nelegiuiți au vrut să ne cinstească pe fecioarele care au alergat la un scutare, la mormântul tău, tu ai oprit spurcata lor îndrăzneală, pentru care fecioarele acelea, pline de spaimă și de mirare, au cântat lui Dumnezeu, aleluia. Puterile cele fără de trup se minunează, Părinte, de credința ta cea tare în Dumnezeu, prin care rânduielile firii le-ai biruit, apostolii și ierarhii se laudă cu tine, nevoitorii spre desăvârșire, monahii te au pildă și reazem strădanilor lor, iar bolnavii și neputincioșii spre tine au nădejde
nedezmințită. Pentru aceasta și noi, cei ce cinstim cu laude pomenirea ta, îți aducem această cântare. Bucură-te că ești împreună locuitor cu îngerii, bucură-te că aduci frică demonilor, bucură-te că ai socotit a fi fără de preț cele ale lumii acesteia, bucură-te nevoitorule spre post și omule al rugăciunii, bucură-te următorule al apostolilor, bucură-te păstorule al turmei tale, bucură-te vistieria milei lui Dumnezeu, bucură-te îndreptătorule al credinței, bucură-te că ne izbăvești pe noi din necazuri cu rugăciunile tale, bucură-te bucuria și veselia celor ce aleargă la tine. Bucură-te că slăvești pe Dumnezeu în ceruri cu îngerii, bucură-te, Sfinte Părintele nostru Iosif, făcătorul de minuni. La Sfânta Mănăstire a Partoșului, întâmpinându-te, oarecând bătrânii și schilozii și tot felul de neputincioși, pentru ca prin atingerea și umbrirea ta să dobândească vindecare, nădejdea lor nu a fost rușinată, căci mulțime de vindecări ai făcut, Sfinte, de care, minunându-ne, Părinte Iosife, lui Dumnezeu, celui ce ți-a dat ție darul acesta, îi cântăm Aliluia, ca să arăți marea ta milostivire pentru turma ta și râvna pentru slobozirea ei din toate nevoile ce o împresurau atunci când pârjolul focului s-a stins. Să contropească toată cetatea Timișoarei, nu ai fugit ca un fricos, ci ai stat ca un viteaz biruind puterea focului prin rugăciunea ta, mai fierbinte decât vâlvătaia lui, scăpând nestinsă biserica slujirii tale și oprind prin ploaia năpraznică pe care cerul a trimis-o ție în ajutorul întinderea focului pentru care auzi de la toți. Bucură-te, ierarhe, cel cu nume mare, bucură-te, părinte ocrotitor al fiilor tăi, bucură-te, sfinte alesule al lui Dumnezeu, bucură-te, trăitorule după chipul celor bineplăcuți lui Dumnezeu, bucură-te, următorule al iubirii de oameni a fiului său, bucură-te, împlinătorule al voii Tatălui din cer, bucură-te, cel sfințit, prin darurile Sfântului Duh, bucură-te, arătătorule al Sfintei Treimi, bucură-te, alinătorule al necazurilor, bucură-te, că ai biruit focul aducând ploaie pe pământ, bucură-te, că ți-ai pus sufletul pentru poporul tău, bucură-te, apărătorule al orașului tău de scaun, bucură-te, Sfinte Părintele nostru, Iosif, făcătorule de minuni. Toți credincioșii Mitropoliei Banatului, având nădejde către tine în orice împrejurare grea, nu se vor rușina, Părinte Iosif, tu fiind mare folositor tuturor, pentru aceea nu trece cu vederea și ale noastre rugăciuni de acum, ci ne izbăvește din toate nevoile și ne apără de toate necazurile, care pentru păcatele noastre sunt asupra noastră, ca să cântăm împreună cu tine, lui Dumnezeu, Aliluia. Aducându-ți aminte de frații tăi și ascultători făcându-te voi lui Dumnezeu, ai lăsat viața cea plină de duhovnicească dulceață a tostului, pentru a veni iarăși între ai tăi, ca să le fii povățuitor și îndrumător pe calea împlinirii Sfinților Porunci, ale Mântuitorului Hristos strălucind prin faptele cele minunate pe care, lăudându-le, zicem acestea, bucură-te, Sfinte al Banatului, bucură-te, lauda Timișoarei, bucură-te, cinstea Partoșului, bucură-te, podoaba Bisericii, bucură-te, cinstite slujitor al Darului, bucură-te, făcătorile de bine al tuturor, bucură-te că ai primit cununa cea neveștejită a Sfințeniei, bucură-te că prin credință ai putut face minuni, bucură-te cel care prin minune ai dat strălucire credinței, bucură-te că pentru slăvirea ziditorului ai făcut minuni, bucură-te că pe tine te-au cinstit cei necredincioși, întocmai ca și fiii tăi duhovnicești, bucură-te, Sfinte Părintele nostru Iosif, făcătorile de minuni, cinstitorile de Dumnezeu și dumnezeiescule Iosif, ascultă această rugăciune a noastră din ceasul de acum, prin rugăciunile tale cele sfinte și de Dumnezeu primite, ferește-ne de războaiele ce ne înspăimântă, precum ai izbăvit de foc cetatea ta de scaun, pentru ca și noi, asemenea celor izbăviți atunci, să aducem cântarea Aliluia. Cu graiul alese s-au împodobit cântările pe care biserica, al cărei stâlp ai fost, le-a rânduit pentru cinstirea ta sfinte și cu bucurie vin creștinii, cei de acum la sfânta ta slujbă, ierarhie al strămoșilor lor, pentru care și noi împreună cu dânsii aducem ție aceste cuvinte de laudă. Bucură-te, arhiereule vas ales al darului Duhului Sfânt, bucură-te, comoara legii celei străbune, bucură-te, lauda ierarhilor și a dascălilor, bucură-te, vestitorule al Evangheliei, bucură-te, prin care este prea slăvit Dumnezeu, bucură-te, mustrătorule al celor cu nechipzuite vorbe, bucură-te, cel ce-i rușinat pe cei păcătoși, bucură-te, cel ce-ai izmirit trufia răufăcătorilor, bucură-te, cel ce-ai adus pe păcătoși la pocăință, bucură-te, că pe tine te-au urmat toate satele când ai mers la mănăstire, bucură-te, că tu, mijlocind către Mântuitorul, ne mântuiește de orice primejdie, bucură-te,
nădejdea și scăparea noastră, bucură-te, Sfinte Părinte Iosif, făcătorule de minuni. O prea milostive și mult îndurate, Doamne, nu trece cu vederea rugăciunea robilor Tăi, ci ne ajută și ne miluiește cu marea Ta iubire de oameni, scăpându-ne de toate necazurile cu care ne cerți pentru mulțimea păcatelor noastre. Ne ridică din căderi și de nevoi pentru rugăciune Sfântului Iosif cel Nou, cu care dinpreună îți cântăm Aliluia. Asemenea sihaștilor din pustiuri Te-ai rupt, din tulceața măgitoare a lumii acesteia, biruind puterea diavolului și rupând tocmirile cele nedrepte prin care a fost stricată lumea prin păcatul strămoșilor. Ai arătat tuturor că prin nevoințele și smerenie firea noastră fie adusă la starea cea dintâi, drept aceea și noi lăudându-te, cântăm bucură-te că prin post și rugăciune ai biruit pornirile firii celei căzute, bucură-te că ai arătat blândețea mai presus de răutate. Bucură-te că prin bunătatea Ta cea mare le-ai făcut ascultătoare pe animale cele necuvântătoare, bucură-te, îmblânzitorule al fiarilor sălbatice. Bucură-te că asemenea Mântuitorului ai dormit în timpul furtunii, bucură-te că nu te-ai temut de furia valurilor Dunării, bucură-te, cel ce-ai stins puterea mistuitoare a focului, bucură-te, cel ce-ai făcut norii să verse ploaie pe pământ, bucură-te că Tu în mijlocul ploii ai rămas neudat, bucură-te, prin care s-au arătat străluciri de curcubeie, bucură-te, cel ce porți pe mâna Ta semnul luminos al patimilor Fiului lui Dumnezeu, bucură-te, cel al cărui moarte au vestit-o clopotele pe care nu le-a tras mâna omenească, bucură-te, Sfinte Părintele nostru Iosif, făcătorule de minuni. Creștinătății mare folositor Te-ai arătat cu învățăturile, cu minunile, cu chipul viețuirii Tale plin de sfințenie. Pentru aceasta nu trece cu vederea și ale noastre puține rugăciuni milostive, ci ne ajută și ne scapă de toate nevoile, măcar că suntem nevrednici, ca să cântăm împreună cu Tine, lui Dumnezeu, Aliluia. Într-o virtuți duhovnicești crescând din pruncie și tare împotriva ispitelor, arătându-Te din tinerețile Tale și în sfințenie petrecându-ți toată viața cu vioase Părinte Iosif, pe toți ai uimit-o cu blândețele, cu curăția, cu smerenia și cu firea Ta cea pașnică. Pentru aceasta, văzând Dumnezeu nevoințele Tale, arhiereu și păstor bisericii Sale, Te-a pus, iar noi, preaslăvirea aducând celui ce Te-a înălțat pe Tine, fericite, îți cântăm așa. Bucură-te, cel ce bine ai păzit cuvintele cele dumnezeiești, bucură-te al stăpânului Tău, bucură-te, cel ce pildă Te-ai făcut bunătății, bucură-te, cel ce Te-ai încununat cu cununa nevoinței, bucură-te, luminătorule al bisericii, bucură-te, cel ce ai izgonit întunericul neștiinței, bucură-te, cel ce ai fost de cele cerești gânditor, bucură-te că prin multă răbdare și smerenie Te-ai făcut vas ales al Domnului, bucură-te, îndreptătorul și pilda neîntrecută a călugărilor. Bucură-te, podoaba ierarhilor, bucură-te, izgonitorul tuturor patimilor. Bucură-te, folositorul nostru cel prea cal, bucură-te, scăparea tuturor credincioșilor. Bucură-te, Sfinte Părintele nostru Iosif, făcătorule de minuni. Făcătorule de minuni, Sfinte Iosif, precum în vremea viețuirii Tale pe pământ, prin rugăciunile Tale ai izbăvit pe păstoriții Tăi de tot felul de primejdii, așa și astăzi. Trimite mila Ta celor ce locuiesc țara aceasta, rugându-Te lui Dumnezeu să dăruiască tuturor celor ce au trebuință și pace, pentru ca împreună cu Tine să-i cântăm lui Aliluia. Sfinte Iosif, arhiereule al lui Hristos, slujitorule al darului, solește nouă păcătoșilor prin bogate mijlocirile Tale către Stăpânul, ca să ne învrednicim noi nevrednicii a ne împărtăși de bunătățile cele făgăduite credincioșilor creștini și a primi cele bune și de folos sufletelor și trupurilor noastre, și să cântăm Ție, bucură-te, nevoitorule, care Te-ai trudit spre a Te asemăna cu ziditorul, bucură-te, omule, al lui Dumnezeu cel purtător de Dumnezeu Te-ai arătat, bucură-te, cuvioase, care într-o viață de cinste ai petrecut. Bucură-te, prea lăudate, lauda cea prea frumoasă a Timișoarei, bucură-te, luminătorule, care ai luminat și ai strălucit biserica Banatului, bucură-te, Părinte, care milostiv și iubitor ai fost spre toți, bucură-te, tămăduitorule, care vindeci bolile și neputințele. Bucură-te, ierarhule, care ai adăpat turma Ta cu apa cea vie a adevărului lui Hristos, bucură-te, arhiereule, care ai învățat pe toți cinstirea de Dumnezeu, bucură-te, mărite, că numele Tău s-a scris în ceruri, bucură-te, fericite, că Ție ți s-au deschis porțile cerești, bucură-te, Sfinte, cel ce-ai fost arătat sfânt încă din viața de aici, bucură-te, Sfinte, Părintele nostru Iosif, făcătorule de minuni. O prea sfinte și întru tot lăudate, Părinte Iosif, primind acest dar de acum al putinței noastre rugăciuni, fii mijlocitor către Îndurătorul Dumnezeu, ca pentru ale Tale sfinte rugăciuni și a Sa multă iubire de oameni, să apere de tot răul Sfânta Sa Biserică, orașul Tău și pe toți credincioșii din Sfânta Mitropolie a Banatului,
ca aceștia împreună cu o gură și cu o inimă împreună să cânte ca și părinților cântarea Aliluia, Aliluia, Aliluia. Apărător nebiruit și neînfrânt, te pune înaintea pe tine pământul Banatului mulțumire aducându-ți ca unul cel ce prin tine din primejdii s-a mântuit, ci ca unul care e îndrăzneală către Dumnezeu. Roagă să ne apere de toate nevoile ca să cântăm ție, bucură-te, Sfinte Părintele nostru, Iosif, făcătorule de minuni. Credincioșii din părțile Banatului, cunoscând puterea credinței tale și mulțimea minunilor prin care, ridicându-ne mai presus de firea lucrurilor, ai rușinat pornirile cele fără de judecată ale agarenilor, asupra credinței noastre cele drepte, din inimi pline de dragoste și cu umilință îți grăiesc ție acestea, bucură-te! Ierarhie al Mântuitorului Hristos, bucură-te cel ce ai făcut să strălucească dreapta credință, bucură-te scăparea celor ce aleargă la tine. Bucură-te ajutorul și limanul celor necăjiți, bucură-te stâlp neclintit al strămoșeștii noaște credințe, bucură-te. Că ai arătat și păgânilor puterea lui Dumnezeu, bucură-te că ai fost scut bisericii tale, bucură-te. Cel ce purtător de biruință asupra celor răi ai fost, bucură-te făclie care luminezi. Pe cei din întunericul păcatului, bucură-te cel ce ai arătat cunoștința dumnezeiască celor ce umblau într-un întunericul neștiinței. Bucură-te, cel ce cu blândețe ai primit la tine pe cei ce greșesc, bucură-te, cel ce cu negrăită dulceață îndreptezi pe cei nepricepuți, bucură-te, Sfinte Părintele nostru Iosif, făcătorule de minuni.